Salut, eu sunt Gicu, astăzi am să vă prezint bilbegea înflorită. Are atât de multe flori anul acesta și merită un video special. Undeva 7 flori i-au crescut și am să vă arăt mai aproape. 7 tije, să zicem așa, și crește frumos. După cum știi, vara o cresc afară, iarna, bineînțeles că în casă. Dar aici nu este locul ei, am mutat-o pe timp ce filmez aici că e mai luminos și mai frumos și arată foarte super planta, cu atât de multe flori în acest an. Ziua e cam întunecos, când e soare, când întunecos și nu e pretențioasă, înflorește tot frumos, cred eu din aia că are lumină afară multă, o țin vara chiar în soare direct. Și acum, hai să vedem cum arată florile mai de aproape. Uitați-vă cât de frumos, culoarea roz. Cine nu-i place culoarea roz? Să ridice mâna în sus, în comentarii. Și uitați-vă ce culoare aici. Un pic de albastru, așa, verde, foarte frumoasă. Hai să vedem și această floare. Se ascunde aici. Super! A doua, a treia cum arăt, super. Arată super și aceasta, hai să vă arăt așa. Următoarea floare este aceasta care am pus-o temporar pe frunzele la violeta africană. Super arată și ea. La frunze, de asemenea, arată perfect și aici mai sunt flori în partea asta. Hai să vă arăt unde sunt, unde se ascund. Iată, sunt acolo, dar ca să fie lumina naturală, voi stinge până când voi stinge chestia asta. Și vedem aici încă două flori. Iată lumina naturală, asta e. Și încă una acolo. Asta e și ultima floare, iată aici. Super flori! Și acesta a fost un video scurt. Deci voi avea grijă mai departe de ea. Am așa plantă una într-un singur ghiveci și vom vedea cum se va dezvolta, dar aici uitați-vă câte sunt înghesuite în doar un ghiveci. Asta e. Sunt precis vreo 10-20 de plante într-un singur ghiveci, dar nu am nici eu spațiu și asta e. Oricum frumos arată, super. Să știi că e din familie cu ananasul. Cam atât pentru acest video. Vă mulțumesc pentru vizionare. Lăsați un like, distribuiți și abonați-vă la canal. Și dacă doriți, scrieți un articol pe website-ul meu gicusplants.com. Și ne vedem data viitoare. Vă doresc o zi cât mai frumoasă!